Bună ziua tuturor! Vă mulțumesc pentru interesul pe care îl manifestați prin participarea la această conferință. Suntem deosebiți de onorați să avem prezența în tețul nostru astăzi a domnului viceprim-ministru și ministrul dezvoltării regionale, domnul Paul Stănescu, și a domnului Marius Nica, ministru delegat pentru fonduri europene. Le spunem bun venit! Îl avem alături de noi și pe domnul director general al ADR-ului, domnul Vasile Asamblei. Am deosebită bucurie să vă anunț că anul acesta am atras și semnăm pentru județul nostru cele mai mari investiții în infrastructură din istoria Consiliului Județean Neamț. Respectiv de la înființarea acestei instituții, în valoare totală de 380 de milioane de lei noi. Am convingerea că subiectele pe care le abordăm astăzi vor fi de interes pentru cetățenii județului Neamț, astfel încât îi voi da cuvântul domnului viceprim-ministru Paul Stănescu. Vă rog. Mulțumesc! Bună ziua! Domnule președinte, să știți și noi că am vrea să fim astăzi la Neamț, împreună cu domnul ministru Nica. Și vreau să vă spun că la mine, de când am fost investit să coordonez Ministerul Dezvoltării Regionale și fondurilor europene, este prima vizită în teritoriu, dacă pot spune așa, și îmi face mare bucurie să fiu astăzi în județul Neamț, alături de dumneavoastră, domnule președinte, pentru că, într-adevăr, ce spuneam mai înainte, într-adevăr, cred că sunt cele mai mari investiții după 90, numai la Consiliul Județean, dar și în întreg județul. Suntem într-un județ, într-adevăr, care merită aceste lucruri, din foarte multe puncte de vedere. Sigur, atât fondurile, și acum știți, fondurile pe care Ministerul Dezvoltării Regionale și Administrației Publice, prin PNDL, Programul Național de Dezvoltare Locală, așa spus, direct și, bineînțeles, aici cu domnul fondurile europene sunt foarte importante pentru dezvoltarea nu numai județului Neamț, a țării noastre, a României. Cel puțin pe PNDL, în a doua parte, deja sunt alocați din credite de angajament 30 de miliarde de lei, o sumă extraordinar de mare, spun eu. Cred că niciun program nu a avut asemenea sumă. Și revenind la județul Neamț, vreau să vă spun câteva lucruri importante pentru că trebuie să le știe toată lumea. PNDL-ul, știți bine că a avut două etape. Etapa întâi, unde pentru județul Neamț au fost alocate 566 de milioane de lei. Sigur, dumneavoastră stați foarte bine, deci, din punctul de vedere al absorbției, dacă vă spun că sunt fonduri guvernamentale, stați foarte bine. Din cele 194 de proiecte pe care le-ați avut, de obiective care le-ați avut, cred că mai aveți doar un 20% și finalizat tot ce înseamnă partea întâi a PNDL-ului. În etapa a doua, pentru județul Neamț, au fost alocate 789 de milioane, mai precis 789, 330 milioane lei, o sumă absolut de importantă, spun eu, care nu este numai pentru Consiliul Județean și pentru majoritatea OAT-urilor. Cred că fiecare OAT din județul Neamț are cel puțin un proiect pe acest program. Revenim la Consiliul Județean. Consiliul Județean are 57 de proiecte, domnule președinte, a semnat 10, astăzi semnăm 19. Suma totală alocată pe Consiliul Județean, contractele care vor urma să le semnăm în perioada imediat următoare, deci total sumă, vorbim la Consiliul Județean, 323.167.413 lei. O sumă foarte importantă, așa cum spunea domnul președinte, că, virgulă, nu prea stați bine cu domnul județene, da. Podurile, aveți multe investiții care sunt necesare, mai mult pentru că județul Neamț e un județ turistic, unde vine foarte, foarte multă lume și necesară nu numai pentru locuitori, dar primul rând pentru comunitățile de Neamț,
dar și pentru cei care vin în județul Neamț, traversează județul Neamț sau vin ca turiști în acest județ. Eu abia aștept să semnăm toate aceste contracte, cât de repede să le semnăm, diferența de la 29 la 57, cât de repede să le semnăm. Domnul ministru Nica te așteaptă în continuare. Suntem lângă Neamț, dar Guvernul României este lângă județul Neamț și lângă președintele Consiliului Județean Neamț. Mulțumesc mult, domnule viceprim-ministru. Cu siguranță, eu am convingerea că maxim o lună terminăm de semnat toate cele 57 de proiecte pe care Consiliul Județean Neamț le-a depus la Ministerul Dezvoltării și sperăm că în primăvară județul Neamț să fie un adevărat șantier, pentru că nemțenii și noi, deopotrivă, vrem să avem un județ cu o infrastructură pusă la punct și pentru că merităm să avem un județ cu infrastructura pusă la punct. Mulțumesc. În continuare vreau să-i dau cuvântul domnului Marius Nicra, ministrul fondurilor europene. Mulțumesc frumos, domnule președinte. Aș dori, în primul rând, să le mulțumesc colegilor mei din Ministerul Fondurilor Europene și Dezvoltării Regionale, precum și colegilor dumneavoastră din cadrul Consiliului Județean. Cu efortul lor a fost posibilă semnarea acestui contract astăzi. Este un contract important pentru județ, dar și pentru regiune. După cum bine știți, finanțăm în această perioadă acele investiții care amplează zonele din România la coridoarele de transport europene. Vorbim de aproximativ 60 de kilometri de drumuri județene care vor fi reabilitate, modernizate. Vor deservi aproximativ 10 și vă doresc mult succes în implementarea acestui proiect. Așa cum la nivel politic, împreună cu domnul viceprim-ministru, ne-am asumat ca până la sfârșitul acestui an să semnăm toate contractele de drumuri județene în țară. Pentru regiunea Nord-Est, veștile sunt bune, întrucât până la sfârșitul anului le-am asumat că vom semna și în celelalte județe și mă refer aici la Vaslui, Botoșan și Bacău. Vă mulțumesc și mult succes în implementarea acestor proiecte. Mulțumesc, domnule ministru. Vă mulțumesc pentru susținerea pe care am avut-o în a implementa acest proiect pe fonduri europene, extrem de important pentru economia județului Neamț. În continuare, aș vrea să-i dau cuvântul domnului director Asan de să spună câteva cuvinte, după care o să fac o prezentare a proiectelor. Mulțumesc, domnule președinte, mate domnule viceprim-ministru, domnule ministru. Agenția pentru Dezvoltare Regională Nord-Est face și ea efortul deosebit în acest proces complex de dezvoltare. Programul operațional regional este complementar cu PNDL prezentat de domnul viceprim-ministru. Cu acest proiect pe care îl semnăm astăzi, pot spune că ajungem în capul listei ca sumă contractată la nivelul programului operațional regional. Așa cum ați spus, vom contracta toate drumurile. Avem 4 drumuri strategice în regiune. Avem o solicitare foarte mare de monumente istorice. Zilele trecute am semnat Mănăstirea Taslău, după cum știți. Mai avem câteva proiecte în așteptare și sper că le vom semna în viitorul apropiat. Suntem foarte interesați ca toate aceste proiecte să intre efectiv în operă și suntem convinși că asta se va întâmpla împreună cu colegii noștri de la Consiliul Județean Neamț, de la celelalte Consiliuri Județene și de la primării. Sunt convins că vom reuși să ne atingem obiectivele pentru anul acesta și pentru anul viitor, acelea de a aduce cheltuieli și respectiv de a atrage fondurile care ne sunt dedicate. Mulțumesc Consiliul Județean Neamț pentru efortul depus, pentru realizarea acestui proiect. Mulțumesc și colegilor mei care au făcut o muncă foarte intensă în toată această perioadă. Am prelucrat circa 1000 de proiecte depuse în cadrul agenției și în continuare suntem cu motoarele turate la maxim, așa că încât să ne atingem obiectivele. Vă mulțumesc foarte mult. Mulțumesc, domnule director. În continuare aș vrea să fac o prezentare a proiectelor pe care le implementăm, pentru a ști cu toții care sunt zonele pe care facem investiții și care sunt proiectele pe care urmează să le implementăm în județul Neamț. Pentru început vă voi prezenta proiectul Regiunea Nord-Est, axa rutieră strategică 3. Este proiectul pe fonduri europene, Neamț-Bacău, reabilitarea și modernizarea axei de transport Piatra-Neamț-Mărgineni, Făurei, Horea, Ion Creangă-Icușești, limita cu județul Bacău. Valoarea proiectului este de 144.772.187 de lei, vechi respectiv 32 de milioane de euro. Proiectul a fost depus în cadrul apelului de proiectare POR 2014-2020, axa prioritară 6.
Obiectivul general al proiectului constituie îmbunătățirea situației actuale a infrastructurii din cadrul spațiului rural, asigurarea siguranței și fluenței traficului existent, în conformitate cu prevederile legale și reglementările tehnice în vigoare. Este o zonă aflată în zona de sud-est a județului și are o lungime de 70,6 km. Din care sunt propus spre realizare prin acest proiect 60,4 km. După cum urmează, drumul județean DJ-157 Horia-Piatra Neamț, cu o lungime totală de 47 de km, asigurând legătura între localitățile Horia, Trifești, Giurești, Climești, Făurei, Mărgineni, Dochia, Izvoare, Piatra Neamț. Drumul județean 207C Horia Ion Creangă, cu o lungime totală de 7,1 km, asigurând legătura între localitățile Horia, Cotuvameș și Ion Creangă. Și drumul județean 207D, cu o lungime totală de 28 de km, din localitatea Sarna până în localitatea Bătrimești, limita cu județul Bacău. Așa cum am mai spus, acest drum are o importanță majoră din punct de vedere economic. Readuce în actualitate un drum istoric ce leagă județele Brăila, Galați, Vaslui, Neamț și mai departe pe Valea Muntelui. A doua noutate a zilei se referă la cele 19 contracte de finanțare prin PNDL 2 pe care le semnăm astăzi împreună cu domnul viceprim-ministru Stănescu, în valoare totală de 196.820.981 de lei. Adică 43.056.000 euro. Aceste 19 contracte vizează modernizarea sau consolidarea a 11 tronsoane de drumuri județene cu o lungime totală de aproape 70 de km și 8 poduri de pe rețeaua județeană de drumuri, după cum urmează. Consolidare DJ-280 Bâra Stănița. Cred că le aveți și dumneavoastră, nu știu dacă vi le-am dat, da? Bâra Stănița este un drum în lungime de 4,3 km, cu o valoare de 7,8 milioane lei. Consolidare drum județean DJ-155F. Acesta este axialul pe care îl așteptăm de 30 de ani. Da. Chiar este un drum pe care tot județul așteaptă reabilitat de 30 de ani. Cu o valoare de 29.588.887 de lei. Așadar, reușim să reabilităm axialul și să facem din Ceahlău și muntele nostru drag o zonă extrem de atractivă pentru turiști. Mai avem modernizare DJ-155M Târpești-Țolici, în valoare de 3,3 milioane lei. Modernizare DJ-209B Mălin-Stănișoara-Borca, în valoare de 15.412.368 de lei. Cu acest drum județean suntem deja în licitație, nu? Și urmează să avem câștigător. Deci aici o să reușim să tragem bani cât de repede. Este un drum extrem de important pentru Neamț, pentru că alături de acest tronson de drum de 7 km, mai semnăm astăzi și celălalt segment care face legătura cu Suceava, în valoare de 38.228.000, modernizare drum județean 209B, de la kilometru 33 la kilometru 44. Așadar, 38 și cu 15, 50 ceva de milioane pe care le investim pe un drum județean care leagă Neamțul de Suceava. De asemenea, Suceava are o investiție de 40 de milioane pe zona lor de județ și facem ca acest drum județean care leagă și scutează foarte mult căile de acces spre Suceava să fie reabilitat complet și de noi și de județul Suceava. Modernizare DJ-125
7A. De asemenea, un drum extrem de important pentru județul Neamț, care face legătura între județul Neamț prin Bicazul Ardelean, de comuna Turgeș din județul Harghita și de asemenea se scotează foarte mult creme de acces spre Ardeal prin Bicazul Ardelean. Am avut o întâlnire acum două săptămâni cu președintele Consiliului Județean Harghita la Bruxelles și a rămas să facem o discuție pentru ca și ei să introducă pe lista de priorități și de investiții drumul județean care e pe teritoriul județului Harghita pentru a avea acest tronson de drum reabilitat complet. Este foarte important pentru cetățenii județului Neamț și nu numai pentru toată Moldova, pentru că e o cale de acces spre Arghita mult mai scurtă decât prin partea aia noastră. Modernizarea drumului județean 155B pe raza comunei Bahna. 18.482.000. După cum presa știe foarte bine, este un drum județean cu foarte mari probleme. Personal am fost anul trecut acolo și ați fost o parte din dumneavoastră cu mine. Este un drum județean, cred că unul din cele mai problematice drumuri județene din județ și așa cum am promis oamenilor atunci, uitați că astăzi semnăm contractul de finanțare în lungime totală de 3,5 km și așa cum am spus, are valoare de 18.422.000 lei. Modernizarea de drum județean 155G, comuna Bodești, 11.774.000. Modernizarea drum județean 207A, care leagă comuna Sagna, comuna Băla și comuna Bogicea, tot pe zona Romanului, în valoare de 3.193.000. De asemenea, tot pe zona Sagna-Gâdinți, avem modernizare drum județean 207D, cu o valoare de 14.103.000, în lungime totală de 5,5 km. Pe raza comunei Dragomirești și comuna Bârgăoane avem modernizare drum județean 208P, în valoare de 16.741.000 și 6,6 km. Așa cum am spus că am ajuns la el, modernizare drum județean 209B, leagă Borca de Suceava, în valoare de 38.000.000, 10,4 km. După care avem poduri în comuna Vânător, modernizare pod pe DG 157F, la Mănăstirea Sihăstria, valoare 860.000, modernizare pod DG 157F, peste pădurul alb-negru, la Secu, 637.000, modernizare pod DG 157E, la Mănăstirea Sihăstria, 637.000, modernizare pod peste DG 157G, comuna Răucești, 860.000, modernizare pod peste DG 155F în orașul Bicaz, este podul care face legătura spre axial. În comuna Păstrăvene avem un pod pe DG 155I de 1.727.000, reabilitare pod pe DG 155J în valoare de 4.218.000 și reabilitare pod pe DG 155J, comuna Glumăzești, 2.426.000. Valoarea totală a proiectelor pe care le semnăm astăzi, așa cum am mai spus, este de 196.820.981 lei și lungimea totală a tronsoanelor 69,7 km. De asemenea, vreau să vă prezint proiectele pe care le avem semnate deja și o parte din proiecte sunt deja în curs de execuție, se lucrează la ele. La comuna Bicazul Ardelean, modernizare DG 127, 2,4 milioane lei. La comuna Drăgănești, modernizare DG 155B, 3 milioane de lei. La comuna Petricani,
și comuna Urechen, modernizare DG 155B, Bodești, Urechen, Drăgănești, 4,6 milioane de lei. Comuna Tupilaț, modernizare DG 155I, 1,4 milioane. La comuna Pârgăoane, modernizare DG 155I, 2 milioane. Un drum județean care leagă Ghindăoanul de Grumăzești, DG 155L, 4,34 milioane. La comuna Girov, care leagă Dochia, modernizare DG 157H, 1,4 milioane. Comuna Bahna, modernizare DG 159B, izboare Bahna, 1,1 milioane. Comuna Stănița, modernizare DG 280, Stănița Chicerea, 2,1 milioane. Și ultimul, reabilitare, modernizare, DG 157C, Mișoara, Scăricica Bisericani, de la Alexandru cel Bun, un drum județean în lungime de 6,6 km, valoare de 16 milioane de lei. Deci, total, proiecte semnate deja, 38.705.000. Așadar, cum am mai spus, în acest moment vorbim de investiții majore în infrastructura rutieră a județului Neamț, în valoare de 380 de milioane de lei, 298.327 de lei. În primul rând vreau să mulțumesc Guvernului României, domnilor miniștri prezenți astăzi aici, la Neamț, pentru sprijinul pe care mi-l acordă și mi l-au acordat pentru a reuși să implementăm acest proiect și a dezvolta județul Neamț. Și a face mult mai vizibil pe harta României și din punct de vedere turistic, cât și din punct de vedere economic. Mulțumesc pentru sprijinul competent Agenției de Dezvoltare Regională Nord-Est, domnului Vasile Sandei. Și nu în ultimul rând vreau să mulțumesc colegilor mei din Consiliul Județean Neamț. Vreau să vă spun, domnule viceprim-ministru, domnule ministru, că am aici la Neamț o echipă extraordinară de oameni serioși, oameni muncitori și oameni cu care am reușit să implementăm într-un timp de un an jumătate proiecte că nu s-au implementat niciodată în județul Neamț și vreau să le mulțumesc că ei sunt de acolo. Echipa, vreau să vă ridicați, să vă vadă faptul meu. Da. Ei sunt oamenii care lucrez în Consiliul Județean și vreau să le mulțumesc încă o dată. Vreau să mulțumesc. Da. Vreau să mulțumesc de asemenea tuturor celor care m-au susținut și m-au ajutat să implementez aceste proiecte și nu numai. Care mă susțin și mă ajută în a reuși să facem de județul Neamț locul în care să ne simțim acasă, județul unde să ne fie drag să trăim, să stăm și să fim mândri deopotrivă că suntem locuitori ai județului Neamț. Mulțumesc și presei pentru sprijinul pe care mi l-au acordat mereu și au susținut atunci când a trebuit orice proiect și au mediatizat așa cum trebuie orice acțiune a Consiliului Județean Neamț. Deopotrivă, mulțumesc neamțenilor pentru că ne sprijină și vreau să-i asigur de tot respectul meu și vreau să le mulțumesc că ne sunt alături, pentru că aveam nevoie să simțim sprijinul neamțenilor. Ei ne motivează să muncim așa cum o facem uneori și colegii mei știu și până la 12 noaptea. Dar eu spun că asta e menirea noastră și asta e misiunea noastră aici la Consiliul Județean Neamț, să muncim și să facem de județul Neamț, așa cum am mai spus, locul în care să ne simțim acasă. Vă mulțumesc. Dacă vreți să mai spuneți, domnule viceprim. O precizare, vă rog. Domnul președinte, și eu vă felicit pe toți. Sigur, sunt lucruri extraordinare pe care le faceți. Ce vreau să înțelegeți? Un lucru foarte important pentru noi toți. Tot ce semnăm astăzi, vreau să vă spun că toate fondurile sunt alocate pentru ce semnăm astăzi. Vreau să vă mai spun un lucru. Cel puțin pe PNDL nu există factură care să nu fie plătită ca timp în cel mult două săptămâni. Ăsta e timpul maxim în care se plătește. Deci decontarea va fi foarte, foarte rapid. Acum contează ce constructori veți avea, cum se vor desfășura lucrurile,
pentru că banii sunt aruncați și e foarte important. Dacă mâine vedeți cu factura, cel mult 2 săptămâni, ăsta e maximul. Poate să fie și în 3 zile, poate să fie și 2 săptămâni, dar ăsta e maximul. Bă, PNDL discutând de contarea sumelor pentru toate obiectivele pe care avem în județul Neamt. Și eu vă felicit și vă urez mult succes, domnule președinte. Mulțumesc domnule viceprim-ministru. Nu în ultimul rând, vreau să-i mulțumesc și administratorului public al județului pentru sprijin și pentru faptul că se implică foarte mult în proiectele județului Neamț. Întrebări. N-avem? Aș avea eu una, dacă vă colegii. Semnăm contractele și după aia ne da? Bun. Atunci că trebuie să semnăm contractele și... Contractele pentru da. Că... Pentru că domnul mi-a explicat că fai unul singur. De cât mai mult. Am semnat și contractele. În continuare așteptăm întrebările dumneavoastră. E o întrebare de timp, vorba de o sumă atât de mare și atât de multe proiecte. Și presupun că a făcut tot felul de studii de impact. A făcut și un studiu de impact emoțional asupra celor care până acum au pus în pășurul că nu se face nimic. Este un impact devastator. Cred că studiile astea îl fac altul. Studiile astea cred că îl fac altul. Sigur,
Așa cum știți, în programul de guvernare suntem hotărâți la nivel de partid, la nivel de coaliție, să mergem până la capăt al litera. Și eu sunt convins, cel puțin eu sunt convins, dar cred că toți colegii mei sunt convins, că vom reuși acest lucru și tot ce am spus noi în programul de guvernare, tot ce am scris în programul de guvernare, în următoarea perioadă, lucrurile se vor îndeplini și, până la urmă, menirea noastră, a guvernului, e ca lucrurile să o ducă mai bine, asta e tot. Nu e niciun secret aici și sunt convins că se va întâmpla lucrul ăsta. Sigur, sunt și voci care nu, sunt și oameni care nu cred, care spun altceva, dar noi suntem convins de acest lucru și vom merge până la capăt cu tot ce am scris în acel program de guvernare, care, până la urmă, dacă vreți, se va fi în Biblia partidului și a coaliției aflată la asta, la guvernare. Răspunsul e simplu. Apropo de ce se întâmplă astăzi, avem cifre, avem bani, vom avea constructori fericiți, că asta e menirea să-și facă business-ul. Ce faceți în continuare cu fenomenul în care uzul de contestație se transformă în abuz de contestație? Noi la Neamt am avut într-un mandat anterior un drum mare, pe finanțare mare, care a fost amânat un an, Tazlău Rosnov. Tocmai pentru că cineva s-a jucat de contestația, a avut un portofoliu mai mare în contestații decât în lucrări. Este un fenomen în România. Avem o analiză la nivelul Guvernului și luăm cu seriozitate în considerare să reintroducem acea garanție pe care o solicităm celui care vrea să depună o contestație. Știți foarte bine că ea a mai fost odată prevăzută în legislația națională, a fost declarată neconstituțională, dar a fost declarat neconstituțional actul prin care îi reții acea sumă, dar nu și obligația de a o depune efectiv la momentul în care face o contestație. Prin urmare, analizăm și până la sfârșitul anului dorim să reintroducem acest mecanism. Chiar dacă nu-i rețin banii, el, fiind contestator de meserie, se duce la mai multe proceduri, depune contestație, dar va trebui să depună și sumele respective pe care le va avea blocate până la momentul soluționării contestației. Am avut această discuție și la nivelul Comisiei Europene. Atunci când acest procedeu a fost declarat neconstituțional, au fost mai multe state membre, și Ungaria și alte state în care s-a luat această decizie. Dar analizăm să reintroducem cel puțin din punct de vedere al depunerii garanției. Și o a doua întrebare, dacă îmi permiteți. Apropo de contestații, dar de tip altul de contestații, vis-a-vis de fenomenul care se întâmplă, de acțiunea care se întâmplă astăzi, sunt voci la adversarii coaliției de guvernare pe care ați menționat-o, chiar printre analiști nu e favorabil pe alți, care spun că astfel de evenimente sunt un fel de contraatac de imagine apropo de mitingurile care se încălzesc, se pregătesc, se... Cum comentați? Oricare. Simplu de comentat acest lucru. Opoziția își face treaba ei de opoziție, pentru că e firesc lucrul ăsta. Sigur, suntem niște oameni liberi în 1999, fiecare se manifestă, sigur, limitele legale. Cum dorește, noi, v-am spus mai înainte, noi facem exact ce am spus. Asta trebuie să facem. Noi să reținem de cuvânt în primul rând. Cred că e cel mai important lucru. Și atunci, toți cetățenii țării, dacă nu ne vom ține de cuvânt, sigur, toate criticile care sunt la ora asta, vedem ce se întâmplă, mergem înainte. Și astfel de acțiuni de să mai vedea la Neamț, indiferent dacă ei vor mai face meeting-ul sau nu. Aș vrea să completez pe colegul Daniel Vinca, vis-a-vis de contestații. Unele sunt îndreptățite, dat fiind faptul că cei care participă la diverse licitații merg cu niște prețuri extraordinar de mici, clar lucru nici lucrările pe care le vor face nu au o calitate corespunzătoare. Cei care vin de pe locul 2 cu niște sume mai mari și justificate în lucrările respective, clar au și dreptul de a face contestație. Vor exista niște sume minime pentru lucrări sub care să nu se coboare pentru o calitate superioară? Nu știu dacă e posibil, pentru că sunt foarte multe firme care vin cu prețuri foarte mici. Da, e destul de dificil de stabilit în legislație un prag minim până la care un operator poate fi declarat eligibil sau nu, având în vedere că vorbim de diferite contracte, diferite proceduri, diferite obiective de investiții și atunci dacă pui un prag, o să te duci la o investiție de 100.000 de euro, ar trebui să pui prea multe praguri în legislație.
Autoritatea contractantă are acest atribut de a analiza și de a evalua dacă oferta pe care un operator economic, dacă oferta depusă de operator economic este și sustenabilă, este fundamentată, pentru că trebuie să prezinți contracte de muncă, utilaje, resurse umane, materiale. La fel de adevărat este și este un fenomen că sub acest aspect al fricii, care în România este un fenomen, majoritatea autorităților contractante preferă să-l declare câștigător pe care a venit cu prețul cel mai mic, pentru că știe că nimeni nu o să vină să-l tragă la răspundere de ce a făcut acest lucru. Și atunci este un fenomen la nivel național. Cei din autoritățile contractante preferă să atribuie contractul celui cu prețul cel mai mic, chiar dacă în sinea lui poate consideră că nu va avea capacitatea economică și financiară de a duce lucrarea la capăt. Aș vrea să... Și vreau să comentez pe domnul ministru Nicar mai puțin. La nivelul guvernului există deja o gândire pentru a interveni legea achizițiilor publice. Deja e o gândire, exact ce spuneți dumneavoastră, tot ce ne spuneți de noi, știm și noi ce se întâmplă, să regândim la această lege achizițiilor publice, care să fie favorabilă dezvoltării României, nu al cuiva. Gândim lucrul ăsta. Lăudabil tot ce se întâmplă la acest moment în județul Neamț. Se repară drumurile. Un singur aspect o să vă rugăm să mai aveți în vedere, trecerile la nivel cu calea ferată, de pe drumurile care intersectează căile ferate, pentru că odată nu au vizibilitate, a doua sunt foarte stricate, cel puțin la ieșirea din Roman spre Iași, acea cale ferată, acea trecere la nivel cu calea ferată e reparată de nenumărate ori. Și tot bună nu e. Aici vă răspund eu, așa cum știți, suntem într-un program amplu de reabilitare și a drumurilor naționale din județul Neamț. Chiar acum se lucrează pe un somn de drum care leagă Romanul de Vaslui. Am avut discuția asta atunci când a fost în județul Neamț domnul ministru, fostul ministru al transporturilor Cuc, cu domnul Laicu, directorul Direcției Regionale Iași. Și am discutat inclusiv despre acest aspect, trecerea la nivel cu cale ferată pe drumurile naționale și am promisiuni că și această problemă va fi rezolvată. Mulțumesc. Domnule președinte, cum veți rezolva problema apărută pe piața forței de muncă? Adică cu cine veți lucra? Că știți că au rămas șantierele fără meseriași. Doamnă, vă spun sincer că asta discutam dimineața cu domnul viceprim-ministru, că noi o să avem anul viitor, cel puțin, investițiile în România vor exploda. Și suntem puțin îngrijorați, ca să fim foarte corect, pe forța de muncă și pe firmele puternice care vor reuși să lucreze pe atât de multe investiții. Eu mă gândesc doar la județul Neamț, dacă vorbim de investiții. Am doar eu pe Consiliul Județean 57 de proiecte, plus colegii mei primari, fiecare comună, au drumul județean, reabilitare a rețelei de apă, canal, plus avem POIM-ul pe compania județeană de apă. Nu știu, eu sper ca în județ la noi constructorii să se mobilizeze, să se asocieze și să reușească să contracteze acestea. Dar rezultatele am văzut că ultimei porții de locuri de muncă arată un deficit major de meseriași. Știți cum stau lucrurile? Vedeți, nu sunt proiecte foarte mari. Dar nu sunt proiecte enorm de mari. Ele sunt proiecte mici, putem spune. Mici spre mediu sunt proiecte. Sigur, asta înseamnă și încurajarea capitalului românesc, dacă vreți. Pentru că e complicat să ne batem la nivelul unui proiect de infrastructură mare cu marile firme din Europa sau din altă zonă a lumii, făcând proiectele mici. Asta am și gândit. Dăm de lucru la firmele românești, pentru că, într-adevăr, firmele românești sunt mult mai multe și sunt românești până la urmă. Și eu cred că cu PNDL-ul, cu fondurile europene, cred că vom reuși să revitalizăm, practic, toate aceste companii mici, să le dăm de lucru și cred că nu o să fie o problemă. În punctul meu de vedere, chiar dacă vreau să spuneți că la Neamț, eu știu, s-ar putea să fie o problemă acest punct de vedere. Eu cred că nu, la nivel de țară nu o să fie o problemă, pentru că practic încurajăm capitalul românesc. E o șansă, toate investițiile care le avem, până la urmă, încurajarea capitalului românesc. Pentru că nu putem să ne batem la un nivel de autostradă, eu știu, până câți kilometri. Sigur, avem doar câteva firme care sunt la nivel. Eu
mare, mondial, să spun, dar avem foarte, foarte multe companii mici care sunt convins că aceste proiecte le pot duce la bun sfârșit. Eu am o întrebare pentru domnul ministru. Spunea domnul președinte Arsenie că este cea mai mare investiție care s-a făcut vreodată în Neamț. Am nu trebuia să spună dânsul, cine știe, știe că așa este, se și vede, mai ales cei din presă care lucrează de vreo 20 ceva de ani. Nu este președintele Arsenie primul președinte de Consiliul Județean care are un guvern în spate, dar este primul președinte care a dus atâția bani. Ce a contat? Ce elemente au contat? În afară de niște proiecte foarte bune, cât a contat proiectul, cât a contat lobby pe care l-a făcut, în condițiile în care acum 3 zile președintele Consiliului Județean Brăila spunea că n-a reușit să asfalteze niciun drum anul acesta. Da, cred că aici contează foarte mult determinarea și felul în care vrei să-ți faci treaba acolo unde oamenii te-au ales să fii. Așa cum am spus, am o echipă foarte bună la Consiliul Județean Neamț. Ne-am făcut o strategie la începutul mandatului împreună și am spus, dumneavoastră, asta vrem să facem în mandatul ăsta de 4 ani de zile. Guvernul României n-a sprijinit doar Neamțul. Eu vă spun că toate județele din România au primit finanțări consistente pentru a reabilita și a moderniza infrastructura din județele respective. Referitor la Neamț, așa cum am spus, cred că era timpul ca și Neamțul să fie județul unde investițiile să vină și să facă viața bunențelilor mai bună. Și am spus încă de la început că o prioritate pentru mandatul meu de președinte este, în primul rând, sănătatea, domeniul sănătății din județul Neamț și, așa cum știți, domnul viceprim-ministru, prin PNDL avem 54 de milioane de lei alocați Spitalului Județean de Urgență Piatra Neamț pentru a construi 8.000 de metri pătrați de spital, o aripă a Spitalului Județean Neamț, pentru că Spitalul Vechi și Secția de Oncologie vor intra într-un amplu program de reabilitare prin Compania Națională de Investiții. De asemenea, sunt investiții aprobate de Guvernul României. După care am spus-o și dumneavoastră și tuturor că infrastructura județului Neamț este o prioritate națională pentru mine și asta facem. Vreau ca, după mandatul meu de 4 ani de zile, să spun că am lăsat un județ cu infrastructură pusă la punct. Și pentru că noi suntem un județ turistic și dacă nu reușim să facem din infrastructura județului infrastructură foarte bună, să avem un aflux de turiști în județul Neamț, nu știu cum reușim să dezvoltăm județul. Sigur că și investițiile pe industrie ne interesează și vor veni, avem un plan, așa cum am știți și dumneavoastră, înființarea unui parc industrial în județul Neamț. Suntem deja în discuții foarte avansate. Avem deja un studiu de oportunitate și de fezabilitate aprobat în Consiliul Județean Neamț și lucrăm la asta. Dar eu cred în continuare că turismul este ramura care ne va propulsa în sus și că Neamțul are ce să ofere din punctul ăsta de vedere tuturor turiștilor. Domnule, eu vreau să mai completez cu domnul președinte puțin, să spun, de fapt, am spus la început, vorbim pe PNDL, mai partea a doua, vorbim de 30 de miliarde de lei, vorbim, domnul ministru Nica, programul operațional regional, vorbim de peste 1 miliard de euro, deci sunt sume, dacă vreți, consistente din acest punct de vedere pentru tot ce înseamnă infrastructură. Și domnul ministru Nica a plecat foarte rapid, e și tânăr, a plecat foarte rapid și sunt convins că fondurile europene deja trebuie lumea după 2020 și vom reuși să le absorbim, cum spunem noi. Și PNDL-ul funcționează în ritmul care funcționează, deci eu cred că în 2020, într-adevăr, nu numai județul Neamț, domnule președintele și toate județele, cred că vor arăta altfel din punct de vedere al infrastructurii. Întrebarea mea pentru domnul ministru Plănescu, vă rog.
Ați vorbit despre proiectele implementate de Consiliul Județean Neamț prin PNDL 2. Ați amintit parțial și despre PNDL 1 și a spus că 20% dintre programele județului Neamț mai trebuie finalizate. Păi mai este un an, și... Care este situația semnării contractelor de la nivelul PNDL 2 din partea celorlalte OAT-uri din județa primării? Sigur, suntem în trafic. Marea parte când s-au semnat, domnul președinte știe, marea parte s-au semnat. Sigur, mai sunt de adus anumite documente, dar din acest punct de vedere nu avem nicio problemă, pentru că termenul chiar nu mai putem prelungi. Chiar dacă noi am dat un termen până la 30 lunii din noiembrie, chiar nu putem prelungi și nu vor fi pierdici din acest punct de vedere, că a venit cu 3 zile mai târziu și cumnesc ca un document și nu semnăm contract. Eu sunt convins că contractele până la sfârșitul acestui an se vor semna la nivel de țară în totalitate, se vor semna. Adică vor fi contracte, tot ce au contractat toate autorile în această țară, până la 31 decembrie vor fi semnate toate contractele pe PNDL 2. Și cum se va proceda? Pentru că sunt programe multianuale acestea, dar interesul primarilor va fi evident să demareze cât mai repede lucrările. Dacă la un moment dat veți avea o aglomerare foarte mare de cereri de plată din partea primăriilor din țară, cum se va proceda? Pentru că totuși vorbim de programe multianuale. Nu s-a angajat nimeni. Sigur, sunt programe multianuale. De fiecare dată, de fiecare am gândit acest lucru. Vă dau un exemplu. Anul trecut, pe PNDL 1, s-au cheltuit 2 miliarde de lei. Anul ăsta, în bugetul, să vedeți, sunt alocați aproape toți banii pentru PNDL 1 și o sumă consistentă pentru PNDL 2. Dacă nu, că sunt soluții. Sunt soluții. În buget sunt soluții să nu întârziem cu nimic. Pe PNDL 2 e hotărât și prim-ministru și tot guvernul, toți, să nu întârziem nicio plată mai mult de 2 săptămâni. Atunci când avem cu facturi, imediat, maxim 2 săptămâni, să le decontăm. Vom găsi soluții în acest punct de vedere. Deci nimeni să nu-și facă grijă, niciun constructor, să nu-și facă grijă în acest punct de vedere, pentru că acest lucru vă asigur că e rezolvat și mai vin la Neamt. Și dacă mai vin la Neamt, o să-mi spuneți, o să-mi facă curajul, dacă nu e așa, dar să fiți pămiți ca așa, cum spun eu. Și ca o întrebare de acolo, pentru că s-a vorbit despre calitatea lucrărilor, nu sunt banii europeni și monitorizarea este altfel decât în cadrul proiectelor europene, dar este nevoie de o monitorizare pentru a se vedea dacă banii din bugetul statului, adică banii noștri tuturor, sunt folosiți cum trebuie și există monitorizare. Cred că abordarea e greșită a dumneavoastră. În ce sens? Păi, și banii europeni sunt tot banii României, adică despre ce vorbim? Banii pe nu, eu mă referam la procedurile de monitorizare. Mă referam la monitorizare că există diferență. Poate să există diferență de abordare, că sunt bani veniți fondurile europene și banii din bugetul de stat. Nu, cred că abordarea e greșită. Monitorizarea există pe toate investițiile, indiferent că vorbim de fonduri europene sau fonduri guvernamentale. Avem echipe de monitorizare pe toate investițiile din județ. De-aia, colega dumneavoastră a pus o întrebare foarte bună vis-a-vis de prețul care se adjudică licitațiile. Și acolo unde sunt licitații adjudecate cu prețuri foarte mici, chiar facem o monitorizare foarte atentă, pentru că vrem să vedem calitatea execuției lucrărilor. Și ar exista posibilitatea de a încheia, să spunem, sau să facem o listă a filmelor cu bulină neagră și bulină roșie, în cazul în care... Adică să nu mai fie primite la licitații sau să vină cu, nu știu, cu atenționări suplimentare atunci când nu și-au făcut treaba. Vom vedea. Mai complicat. Da. Dacă mai aveți și alte întrebări. Dacă nu, atunci eu vă mulțumesc pentru interesul pe care l-ați manifestat. Vă urez o zi bună. De asemenea, mulțumesc domnilor miniștri pentru vizita în județ și întotdeauna Neamțul îi va primi cu căldură, pentru că aici, la Neamț, noi neamțeni suntem oameni care știm să fim date bune. Și mai ales când primim vizita națiilor oficiale ai Guvernului României, în astfel de
proiecte. Da, mulțumesc. Mulțumesc.